Salutare și bine la un episod din GTA Online. Suntem singuri din toate. Puțin mai cură din fac eu episodul ăsta și să potez de azi. Și frate, mai fac un episod cu Alex Bălățan și postez de pomite din pomii am timp și cu toate. Și nu uitați să strângă frumos episodul ăsta, să strângă like-urile, mă gândesc 30, ni strânge 30 de like-uri, mai postăm un episod, poate fiecare zi, un episod de GTA Online, seria de single pe am făcut, le-am terminat și cu toate și tot. Tot pe PC și am terminat. Și da, ești nou, abonă-te, ești cu poțelul, share niște prieteni și nu nu te mai abona de ei. Vreau să stai frumos aici, să mă susții și să-mi scria cu Gigi din a făcut episodul, da, ne place și cu toate, nu, asta de unii mai face așa, mai se abonează de ei, cu toate, vreau când îi place și îți place ce fac pe GTA Online și cu toate, eu filmez pe PS5, asta e ideea, filmez pe PS5, editez, fac la și cu tot. Prima dată vreau să mă duc, pe episodul de azi, cum știu cu toate, tunăm o mașină, acum mai am 3 milioane și 700 pe acolo. Înainte am avut, prin cealaltă de episod, am avut 10 milioane pe acolo, nu știu, uite pe acolo, și de mai 2 milioane am mai avut, de asta mă zic, 13 milioane am avut puțin pe acolo și acum am luat și 2 mașini și cu toate. Bun, prima dată o mașină nouă din ei este băgat pe online. Vreau să turnez mașina asta din vedeți din pasta mea, asta se turnează. Asta de aici, din toate nu se turnează cu tot. E așa canterincă mașina asta, poți să turnezi ceva pe ea, din spore nu poți să pui, spore din spate nu poți, barata din spate nu poți să schimbi, asta am uitat ce, culantul de nivel pe el nu poți să schimbi, poți să pui motorpatul, turbo, să fugă așa și vreau să las mâna asta jos, așa. Vreau să turnez mașina asta frumos și cu toate și vedeți acolo jos numele de la mașină, ce mașină e, numele de la mașină, ce mașină e și cu toate. Eu aici aproape de și tot după din turnăm mașina repede, facem niște misiuni de la nou update și face nou update, să faceți noi 30 de like-uri sau mai multe, sau să facem like-uri 30 și abonați să facem, nu știu, vreau de nini pe anul ăsta vreau să fac și pe 2005 1000 de abonați, vreau doamne să fac 1000 de abonați pe canalul ăsta din am eu acum pe canalul meu. Am muncit în toată ziua pe canalul ăsta și am postat cu tot posibil să dați likes și cu toate. Hai să prima dată să punem să amână pe el, e frumos, de cum să dă până în instant. Hai să dăm și spoiler. Vedeți ce șmeche arată spoilerul. Uite, rog să pun ce este spoiler frumos în spate.
Bă, îmi place chestia asta, sincer. Sau asta e și mai chiar. Și cu toate. Hai să dăm. Eu fac repede banii. Menii fac Caio și noi am făcut un Caio. Poate de la adeptul să facem bani de aici. De gambetul ăsta nou. Mamă, e atât de... E șmecher chestia asta de ne scoate afară fumul de la tot. Și cu toate. Și... ce zici? Să stăm așa în spate sau să stăm așa cu tot? Da, atunci frumos așa, sincer. Da, așa, de cunte frumos, îmi place și așa, spate afară un pic, toate. Bă, punem la acesta, nu-mi place asta. O să nu pui un bun să ne se zice. Hai să punem pe acesta, nu-mi place, așa, bara e neagră. Fotocopia așa, bine îmi place. Asta îmi place. Și frumos aici să punem să schimb. Uite, asta. Să pun și eu un casă. Uite asta. Și aici, în moment frumos, să facem de cunțe. Dar nu știu ce culoare să pun. Pun eu după culoare, vreau să pun prima dată culoarea, să văd. Să arată bine asta aici. Mamă, ce șmecă e asta. Îmi trebuie... pe acolo ce sigur avem. Nu știu ce culoare să pun pe alții, toate nu știu ne pun. Să pun albastru, culoarea din... Bă, mie îmi place albastru, sincer, îmi place albastru. Îmi place așa, mie bine îmi place albastru. Și îmi place, sincer. Toate culoare sunt 6, tot. Mai să mai sunt niște culoare și mă gândesc ce îmi place. Și așa arată bine. Bă, mamă, ce șmecă e. Mamă, acum e un... acum s-a băgat un culoare nouă. Și... da. Bă, îmi place chestia asta. Se vede frumos. Și asta se vede frumos. Bă, nu știu, m-am gândit de mi iau albastru ăsta, ce am rezultat mai devreme. Îmi place așa, mie îmi place albastru foarte mult, e culoarea mea preferată, albastru și uite, asta îmi place. Și asta e mișto, sincer, de cunțe și toate, e mișto și ăsta. Asta e așa mai tot. Nu știu ce să aleg. Asta sau asta. Bă, ăsta e mai mișto sau ăsta? E mai așa. Bara, punctul cara, ăsta punem. Interior. Nu știu ce culoare să pun și nu știu nici fac interiorul albastru. Fac un negru. Cu interiorul îmi place să fac un negru, ok? Îmi place negru, să arată negru în interior. Îmi pasăm. Ăsta
altceva. Uite asta. Hai să vedem. Mă, e șmecher, sincer. E... Uite, ăsta îmi place, ne face albe, ne pot... Uite, asta din Last Snaggle. Uite așa. Mișto ăsta e mai așa, asta nu sunt vânt. Bată mișto cu chestia asta de sus, e așa de cunse și cu tot. Punem ăsta. Să punem joasă, punem așa. Uite așa, mai ușor, nu e frumos. Să pun... Bă, roțile vreau să las așa din tragem, roțile e așa, top. Să schimb, nu știu. Îmi dau noții astea, frumoase roțile astea. Punem sonorii pe geam, nu se sparge nimic ale lui. Pun așa să îi mai șmecă așa. Și gata, am până și o mașinuță. Cealaltă mașină nu tunează pe ea pe tot. Noi punem mașina asta. Poate se tunează frumos și... Dăm după, ne facem misiunile. Sau... Nu nimic intru în care se repară. După din vreau să fac o misiune de aici. După vreau să dau un test cu mașina asta, cât strânge. A fost ales să mă joc cu un prieten. Acum, nu ales să mă joc cu un prieten, aia e. Și eu pe eu după din întâlniri pe cealaltă episod, îmi fac cealaltă episod cu mașina asta, după pe cealaltă mai fac, sunt 2 sau 3 episoade și după mai ținești mașina asta de poliție. Vedeți pe... După cealaltă episod fac mașina asta, dar din Toyota Supra asta nouă ce e băgată în joc. Din ei nu se tunează pe FED, din ei nu se tunează. Bagi, tun, bagi, pacul. Ce? Hai să facem niște... Îmi trebuie mașina afară să mă duc ea cu toate. Poate las eu mașina asta afară, sincer, când nu trebuie mașina să mă duc. Și las eu aici. Nu vreau, nu cu asta, nu vreau cu asta. M-am deschis mașina, mă scuzați, am deschis mașina. Mă scuzați, acum mă duc înapoi în garaj să-mi iau cealaltă, nu asta. Partea pe cealaltă episod, mă scuzați, am ieșit. Hai, am ieșit și eu. Am luat mașina asta. Și băgăm înapoi, mergem cu mașina asta din ei terminată. Bă, îmi place mașina, e băgată, am uitat. Hai, mă duc repede frumos, am uitat ceva să pun la mașină. Am uitat să pun ceva. Am uitat să pun tânărea în jos. După facem misiunile de pe aici. Am văzut un pic frame-uri.
pe aici. Noi am avut un pic friend mode pe GTA. Nu s-a întâmplat în viața mea, nu s-a întâmplat în viața mea, am friend mode, am avut un pic friend mode puțin. Bă, am uitat să pun ăsta. Uite, asta îmi place. Mă, ești mic, e și așa. Hai să mă pun ceva. Am pus de asta așa, să mai pun și ceva. Ce cât asta e. Uite brul ăsta. Eu acum mai am terminat niște imagini unde mai fac niște bănunți cu toate. Și da. Fac și eu frumos. Să fac și eu ceva. Uite, facem pe ăsta. So the server will get us the money and some data on this Everhard munitions group. But even if we get past physical security, we won't be able to Ok. get encryption. We need something to build their Acum vorbește finding context femeia. the perfect malware for what we need. You should have it. Merge de la... Am trecut un Mac pe aici. E ce îmi pui tu. Reparatori și mașini. Și orice. Nu vii la microfon. Să caut eu ceva. Nu văd de televizor ăsta mic. Să fac poză. Nu știu ce să fac eu la... Turn us to thousands.
Asta e ușor. Și zic că misiunile astea sunt șmechere de mine. E top. De aici cu mod. Greu. Ce acum să caut? Ok. Uite aici. Și acum să ieșim de aici. Păi misiunile sunt ușoare. Linii sunt foarte ușoare și top. Mă duc pe el ca mor. Nu, mâine pe ăsta de mine. Gata. Păi că am pus capul ăsta aici, mă. Fac aici pe asta. Asta e misiunea, deci mergem înapoi să ducem chestiile astea. Așa. Bine, îți place mașina de aia cu like-ul frumos și subscribe și un căpățel. Haide, ne zgâim un pic, ne se repară. La Ploieș. Atât de din zona de stare, s-a schimbat interiorul linii, avut pe la începutul echipării, ne-am salutare bine la un episod, la tot. S-a schimbat foarte mult
generalele să ne faci misiuni mai care, să ne mai știți, poate. A schimbat, da, acolo până la finale am zis, până o poză, să vedeți, nu era așa, tot și tot. Și da. Bă, misiunea e top, e foarte șmecheră misiunea și multe. Îmi place, misiunile sunt geniale. Pe episod mai facem o misiune și cu toate. Și da. Ce n-am făcut? Bă, astea ne fac data viitoare sau mâine. Nu mi-am de chef să fac misiune. Am făcut o misiune așa să vedeți și cu toate. Și da, mai facem și de mâine. Și misiuni poate cu ales. Și poate. Și da, zona toate n-a fost așa, știți și voi din n-a fost așa, din știa și voi un single player și toate. Da, hai să ne băgăm aici în pat și de aici închidem episodul și da. Mi-a plăcut, vedeți de mâine sau de azi e pozat episodul, să editez și mâine mai fac un episod, poate cu Ares Vulcan și da. Ciao!